Sunt Roxicinela și dacă vreți să aflați tipsuri despre cum facem această pâine și cât de bună este, stați cu mine până la final. Pâine pentru sandwich. Ca la mama acasă. Și să ne apucăm de treabă. Mi-am pregătit ingredientele: făină, sare, zahăr, drojdie, ulei și apă un pic călduță. Începem rețeta în făina. Pentru că eu am drojdie instant, nu o pun la crescut, o pun direct. Adăugăm și zahărul și vom da o amestecare. Nu de alta, dar să pot pune sarea. Sarea nu o pun fleașcă, buldubec, ci o întind așa, o presar așa. Am descoperit că nu contează dacă sarea ia contact cu drojdia, cel puțin cu drojdia pe care o folosesc eu, cea instant. Și acum punem totul la gicuță, la robot, la frământat un pic. Amestec întâi un pic așa făina cu restul ingredientelor uscate, după care încep și cu apă. Apa să fie călduță, nu fierbinte, că omorâm drojdia, dar nici rece, că facem degeaba. Nu voi pune toată apa, vreau să văd întâi cum se face coca, în funcție și de făină. Eu am făină de moară, de țară. La final voi lăsa cantitățile exacte, câtă apă a intrat și câtă făină. Făină știu cât a intrat, vă spun câtă apă. Ca tips, din când în când putem opri să dăm de pe margine făina rămasă. Asta dacă o faceți cu roboțelul. Eu sunt dependentă de el pentru orice îl folosesc. Și acum lăsăm la frământat 5 minute. Până să treacă cele 5 minute, punem și uleiul. Și acum lăsăm să tragă tot uleiul și punem la crescut. Au trecut 5 minute, am scos din mixeraș bolul. Am făcut așa, facem o
strângem într-o mingiuță. Ia. Nu rămâne nimic, deci e foarte mișto coca. Mi-amintesc că mama o făcea destul de des când eram copil, dar na, eu am încercat tot felul de variante. Numai pe asta nu. Acum, plastic și l-a crescut până își dublează volumul. A trecut o oră, pâinica mea arată așa, coca de fapt arată așa, că încă nu e pâinica. Ce facem acum? O răsturnăm, îi dăm o împachetare și o punem la crescut. Să luăm și racleta. Eu am avut între timp nevoie de vasul mixerului, așa că am schimbat coca. Luăm bine de pe vas, nu e păcat de ce e aici. Și să vedem, trebuia de desubt, nu trebuia făină. Deci dăm o împachetare. Întâi întindem, după care aducem așa, aducem așa. Acum eu așa o fac, dacă aveți altă metodă, puteți să-mi scrieți. Tot timpul avem de învățat. Pregătim tavă și o punem iarăși la crescut. Am pregătit o tavă cu hârtie de copt. Și acum pur și simplu rulez cât mai strâns, apăs, rulăm, apăsăm. În mod normal aș fi făcut-o împletită, noi așa o preferăm, dar acum am zis să fac rețeta așa cum o făcea mama, simplă ca pentru sandvișuri. Luăm tovuca, înghesuim aici pâinica, ung în cap și la cop jumătate de oră. La crescut. Am trecut jumătate de oră. Am crescut. Mâncați-ar mama. Ce frumos ai crescut. Hai să nu-mi dai înapoi acum. Ce înseamnă să faci și altceva să nu te uiți? S-a lipit. Am schimbat drojdia și se pare că e cea mai bună dintre toate. Cam așa arată pâinicuța mea. Acum o aruncăm la cuptor. Eu am setat cuptorul la 200 de grade și la final vă spun și ce drojdie am folosit și cât am ținut-o la cuptor. Dar înainte să o bag la cuptor, vreau să-i fac așa. Să-i dau voie să crească frumos.
cum spuneam la sfârșitul videoclipului, o să vă mai dau niște sfaturi pe care și eu le-am luat de la alții și mi-au prins bine. Deci acum cu el la cuptor. Am scos pâinea din cuptor, aici am pus niște apă rece și cum o scoatem imediat, eu îi fac așa. Putem să-i dăm și cu unt, dar eu așa m-am obișnuit la toată pâinea. Mama nu făcea așa, punea un ștergar special de pâine umezit. Și acum să încercăm să o și scoatem. Harș. Dăm jos hârtia cum putem. Să lăsăm pe grătar să răcească. Noi așa o vrem, nu o vrem mai făcută de atât pentru că nu ne place. Dacă simțiți nevoia, o puteți lăsa mai mult. Așa arată pâinica. Am scos și hârtiuța. Am spus că o să vă dau niște tipsuri. 1. În cuptor este bine să puneți o oală cu apă, cel puțin în primele minute, ca să genereze abur, să face mult mai bine pâinea. 2. Făina, obligatoriu, trebuie cernută. 3. Este bine, dacă puteți, în tavă, eu n-am făcut de data asta, o să mai fac pâine și o să vă arăt, să puneți un pic de apă. Atunci nu se mai lipește hârtia, se coace și bine. Și am mai promis că vă arăt și ce drojdie am folosit. Asta e drojdia pe care am folosit-o la această pâine. Mi se pare cea mai reușită dintre toate. Eu foloseam oricum drojdie instant. Luam o drojdie la o cutie roșie, ceva italienesc, dar asta e și mai minunată. Pâinica mea de astăzi, sper să încercați rețeta. Sper să vă placă și nu uitați, dacă v-a plăcut, share, subscribe, like. Roxicinela vă pupă! Pa! Și bineînțeles, în căscată. Lăsați pâinea să se răcească, nu o tăiați caldă, nu o rupeți. Lăsați-o bine să se pentru că ea, dacă o tăiem acum și o rupem, sau o rupem acum, se încrudește, se năclește miezul, se face iurea, gumos. Deci lăsați-o, aveți răbdare, chiar dacă nu vă spun cum miroase la mine în bucătărie. Chiar dacă miroase bine în casa pâine caldă și vă e poftă de o felie de pâine cu unt și cu gem de mandarine, aveți răbdare și lăsați-o la răcit. Vă pup!